Atacul din 17 iulie asupra podului Kerch are probabil ramificații imediate asupra logisticii militare ruse din sudul Ucrainei. Imaginile publicate pe 17 și pe 18 iulie arată blocaje extinse de trafic și accidente pe autostrada E58 Mariupol-Melitopol-Herson, principala linie logistică actuală a Rusiei care leagă Rusia de sudul Ucrainei în diferite puncte între Mariupol, Berediansk și în oblastul Herson. Autoritățile de ocupație ruse au susținut că au redus traficul la punctele de control din regiunea Crimea-Herson, din apropiere de Cionhar și Armiansk, în urma blocajelor semnificative de dimineață. Autoritățile de ocupație ruse au anunțat de asemenea rute alternative și opriri de odihnă de-a lungul acestora pentru ca turiștii să conducă din Crimea ocupată prin regiunile ocupate Zaporojie și Donetsk, zone din spatele frontului într-o zonă de război pentru a se întoarce în Rusia. Autoritățile ruse au anunțat de asemenea măsuri suplimentare pentru a atenua blocajele de trafic și problemele logistice rezultate, inclusiv pe podul rutier temporar, lângă podul strâmtorii Kerch, reconstrucția unei porțiuni de 60 de kilometri de drum între Crimea și oblastul Herson, prin Armiansk și reducerea măsurilor de securitate la punctele de control din podul strâmtorii Kerch. Apar dovezi referitoare la faptul că Lukashenko ar fi participat la deportări de copii ucraineni în Belarus. The Telegraph a concluzionat că președintele Belarus și autoritățile din Belarus sunt implicate activ în deportarea forțată a copiilor ucraineni. The Telegraph l-a citat pe șeful grupului de opoziție din Belarus, a celulei naționale anticriză, Pavel Latușca, care a susținut că Lukashenko este personal responsabil pentru strămutarea forțată a copiilor ucraineni în Belarus și că a dat instrucțiuni directe despre cum să se efectueze și să se finanțeze strămutarea. Telegraph a constatat că autoritățile din Belarus au lucrat activ cu autoritățile ruse pentru a transporta copii ucraineni în Belarus și pe alții în regiuni îndepărtate din estul Rusiei. Telegraph a raportat că autoritățile din Belarus și Rusia au colaborat pentru a transporta forțat cel puțin 2150 de copii ucraineni în Belarus din septembrie 2022 și că numărul copiilor ucraineni din Belarus va ajunge probabil la 3000 până în toamna anului 2023. Consiliul Afaceri Externe al Parlamentului European a solicitat anterior un mandat de arestare împotriva lui Lukashenko la începutul lunii iulie pentru acțiuni legate de copii ucraineni și pentru facilitarea altor crime comise în Ucraina. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat de mult timp că Belarus este implicat în deportarea copiilor ucraineni, atât în Belarus cât și în Federația Rusă. Când îi plângeți pe soldații ruși, cei care îi plângeți, gândiți-vă la crimele de război și la genocidul pe care îl produc rușii în Ucraina. Demiterea fostului comandant al armatei a 58-a combinată rusă, general-major Ivan Popov, și problemele pe care le-a prezentat continuă să aibă efecte asupra operațiunilor militare rusești din sudul Ucrainei și asupra discursului din jurul acestor operațiuni. Un important blogger rus, afiliat la Kremlin, a acuzat forțele ucrainene că au încercat să epuizeze forțele ruse care se apără în sudul Ucrainei și a remarcat că comandamentul militar rus nu a rezolvat problemele de rotație a forțelor pe care Popov le-a subliniat înainte de demitere. Un alt proeminent blogger militar l-a susținut pe Popov, observând că problemele pe care Popov le-a subliniat par a fi cele mai importante probleme pe care Ministerul Apărării din Rusia trebuie să le abordeze. Unii bloggeri ruși au amplificat rapoartele despre mai multe grupuri de asalt rusești cu forțe de până la un pluton care se predau simultan forțelor ucrainene în direcția Zaporojie. Problemele persistente cu logistica și operațiunile rusești din sudul Ucrainei ar fi putut contribui la incapacitatea sau nedorința acestor forțe de a lupta și a raportat capitularea rezultată.
Forțele ucrainene au desfășurat acțiuni contraofensive pe cel puțin 3 sectoare ale frontului, pe fundalul intensificării operațiunilor ofensive rusești și au susținut câștiguri tactice de-a lungul graniței din regiunea Kharkiv-Luhansk pe data de 18 iulie. Surse ruse și ucrainene au remarcat că forțele ruse au sporit recent operațiunile ofensive în zona Kupiansk, între nord-estul oblastului Harkov și nord-vestul regiunii Luhansk. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.